eu n-aș porni de la oameni, aș porni de la instituții inutile, aș eficientiza ce am discutat noi. Sunt instituții ale statului care plătesc chirie la niște șmecheri în București de zeci de milioane de euro anual, când statul român are sute de clădiri goale, dar ei plătesc pentru că se dă parandarăt, 30%, 40-50%, cum a zis fostul ministru Câciu a fondurilor europene, că ei dădeau chirie, nu mai știu cât, multe milioane de euro, nu mai țin minte cât a zis că dădea. 200.000 de euro pe lună, cât a zis că dădea Ștefan? Da, 200.000 pe lună dădeau. Da, zicea că dă 200.000 de euro chirie pentru Ministerul Fondurilor Europene cu câțiva angajați, într-o clădire care costa chiria maxim 20.000 de euro pe lună. Sunt sute de milioane de euro care se dau parandărături. Eu aș porni de la instituții în primul rând și după aia de la fiecare angajat în parte. Prima dată aș desfința câteva mii de instituții inutile care sunt ținute doar pentru abonați politici și pentru membrii de partid și după aia în planul 2 aș merge cu oamenii, că desfințând instituții oricum scap de o grămadă de oameni.